Bună tuturor, bine ați venit la un nou video. Astăzi ne jucăm jocul ăsta și scopul nostru este să o atragem pe Granny și să ne jucăm cu ea un pic, să o băgăm la nervi. Haideți să începem. Stați un pic, am lag un pic. Uite așa, perfect. Luăm covorul ăsta și hai să vedem ce putem face. Și trebuie să ne batem cu ea. Hopa! Ai un player. Bă, unde-i Granny? Unde-i Granny? Alo, Granny, unde ești? Oh, uitați-o pe Granny. Bă. E cam bugurit telefonul meu, nu știu ce are. Grenuța, iubire, ce faci? Bă, bunicuțo! Haide, bunico, ce faci cu... m-a omorât. De ce ești agresivă cu mine? Oh, puiul de ea. Nu contează. Acum mai luăm alt covor. De fapt, nu. Hai să nu mai luăm covor. Și aici avem niște instrumente să facem să o enervăm. O să iau asta de viteză și o să fug de ea. Puiul de ea, ce faci, iubire, iubire, ce faci? Oh, Granny bebe. Să nu-i Granny asta, cine e? Granny, da. Puiul, ne confruntăm. Oh, e și Grandpa, hai să vedem unde e Grandpa. Deci, bun. Ce instrument să iau? O să iau asta. Mi se pare mai ușor, nu? Într-adevăr, merem pe unor. E un pic mai greu de controlat, dar în fine, ok. Deci, bun, continuăm. Oh, puiul de Granny, nu mai ești puiul. Aici e Grenuța? Unde a fugit Granny? Granny, alo! Bă, Grenuțo, unde-ai fugit? Să vedem pe Grandpa. E Grandpa pe aici? Bă, uite o Granny. Uleu, spăianjenul de ăla. Nu mă prindeți voi pe mine. Chiar blocarea, m-a omorât. Nicio problemă, continuând. Hai să ne facem un alt skin. Haideți să ne facem ala bala portocala. Asta mi-a căzut, asta am vrut. Perfect. E bun, îmi place caracterul ăsta. Să ne mai jucăm și cu mai multe caractere. Foarte drăguț. O să luăm asta de sărit imens, ca așa nu ne prinde nici în 2 ani. Sau poate. Facem acest parcurs. Pare cam un pic de bug. Aici o problemă, continuăm. Ce mai... ce-am făcut, măi, Gheorghe? Mi-am făcut propria mea rachetă sau ce? Așa, deci, unde-i Grenuța? Grenuța, cuța. Iubire, ce faci? Bunicuță, mi-a fost dor de tine. Au, nu mă mai bate, sunt cu minte. Da, e ciudat. Haideți să mergem mai departe. Ce skin ne alegem? De data asta să facem așa. O să ne jucăm cu skin-ul ăsta. Perfect. Mergem cu asta. Bun. Perfect. Și acum ce să luăm dintre toate astea? Că am mers aproape cu toate.
Nu cu Lucky Block, că e scump. Hai să merg cu coborul ăsta de aur. E un pic mai diferit. Pare că merge mai rapid, nu? Dar nu se pare mie. Puiu, ce faci? Iubire! Iubire, prinde-mă! Haide, nu știi să mă prinzi, iubire, alo! Ui, Granny! Da, unde bunicu? Ce-ai făcut cu el? L-ai răpit? Ce-ai făcut cu bunul? Cu bunul, ce-ai făcut cu el? Iubire, ce-ai făcut cu bunul? Unde-i bunicul meu, drag? L-ai răpit? Ce-ai făcut cu el? Pe inginelul? Au, bunico, tu mă bate, stă cu minte. Iubire, nu, ajutor, nu, au, stă cu minte de azi acolo, bunic. Au, doare tare, au. Să vă răzvă pe bunica. Ce caracter să mai luăm? Hai să luăm atât fermie. Așa, foarte bine. Da. E fain. Hai să vedem ce alegem. Au, n-am vrut să fac asta. Ce-au făcut puii mei? Uite așa. Așa, da, iubire, da. Ce alegem de aici? Nu vreau de aici. Nu cred că merge, e cu Robux. Ce că avem gratis prin zonă. N-am nimic. Nu merg cu o armă, trebuie să iau altceva sau... Cred că merge, dar nu. Asta nu cred că e bună. Hai să vedem ce avem aici. Și hai să vedem, să mai vedem ce face bubicuța, dragă. Ok, am o idee. Să o facem să o atragem. Ok, deci o să facem în felul următor. Luăm coborul, mereu lângă ea. E cam pe aici, nu? Prin zonă. Uitați-o, chiar pe aici e. Luăm arma și o batem. Hai să vedem, bunicuță, ce faci? M-a bătut ea înainte. Nu mere. Au, iubire, mă bate, au. Mă doare, au. Bunicuță, vină să te pup, iubire. Nu. Au. Doare prea tare, doare. Nu-mi place că doare, nu-mi place. Hai să luăm asta. Da, deci sper că vă place acest clip și continuăm. Ce alegem? Să alegem asta. Nu? Hai să vedem. Sări sus. Au, bunico, nu mă bate, su cu minte, scuze, a fost doar o glumă. Au, bunico, fă-i minte, te rog, nu mă ataca. Hai să vedem ce alegem de data asta. Deci, hai să vedem ce alegem. Asta l-am ales, femeie, nu vreau. Să-l alegi pe tocilarul ăsta, dragă. Ce drăguț. Da. Cam așa este. Ce alege de data asta? Că am ales toate, cred. Nu știu să mă aleg. Ceva, o să iau caracterul ăsta. Hai să vedem dacă mai pot să iau ceva, dar mi se pare că e pe bani. Da, nu prea mai este gratis. Sau? Cred că aici am armament. Hai să luăm mătura. Mătura mere să luăm. Ăla-i cu Robux, nu vreau.
Deci, da, cam atât a fost acest videoclip. Sper că v-ați distrat să vă uitați și sper că v-a plăcut. Și pentru următoarea parte, dacă vreți să continuăm, vă rog să dați un like. Pa, pa!